my parents don't see the F in my diary, or I'm completely done. Bună ziua, fraților, și bine v-am regăsit la un nou videoclip de School Boy Runaway, jocul popular care a devenit în România. Sau joacă și alții, cum spune, alții youtuberi șmecher. Astăzi eu știu jocul, l-am mai testat, îl jucam de mult timp și astăzi m-am decis să fac un nou videoclip. La primul cu School Party Craft nu a ieșit bine la prima, că până ce am dat eu alea jos, adică am dat sunetul ăla un pic mai încet, nu mă auzeam. Așa că am decis să fac acum fără muzică, ca să aud jocul. Deci, în prima dată, trebuie să mergem să vedem ce face mămica. Clasic, gătește, stat asta, să uit la televizor. Acum trebuie să luăm ok de la mașină sau să luăm și carne de bucătărie. Haide, mamă, strictuță. Dacă eu îmi pun ce mă mișc. Dacă era să mă prindă. Uite genul cum arată. Dă-ți un pic mai tare ca să auzi jocul. Hai. Gata, acum vine înapoi. Acum o să vedem. Și îmi pare rău de muzica aia. Tare, îmi pare rău. Foarte rău, pentru că nu mă auzeam acolo ce spunea și spunea numai lucruri importante. Câteodată mă auzeam, câteodată nu. Hai să mergem aici la totul strictescu. Am înțeles să mă duc, ce era să mă duc la tata în față. Dați că știu o schemă. Știu o schemă că am văzut și la youtuberi. Fai, nu am scăpat. Acolo nu mă prinde. Am spus că n-am jucat de multe ori. Nu știu că aici un shift, dar o să-l deschid acum mai târziu. O să încerc să trec ăsta, pentru că niciodată n-am reușit să scap. E un ending foarte simplu, te prin părețe până ce te bate. Ăla nu e ending. Am găsit cheie mică, unde e cheia de la Debara, nu știu. Crezi că sunt cheia de la Debara? O să încercăm să ieșim pe poarta mare, dar un pic cam greuț. Dar doar de puține iteme avem nevoie de un încărcător. Spre ăla și de cărpă. Și pare o să ieșim, dar faza e că trebuie să facem ceva. Aia-i, mă, frate. În sfârșit. Dream, what are the plans? Dacă s-a dus repede și punem carnea în cuptor. Hai să fugim repede în camera noastră. Amă! O să mă prindă.
Să încercăm, am ce emoții am, oare să mă prindă. Sper că mă aud. Eh. Sure, I heard something. Let me check the other rooms. Wait. Was this Păi, ia o chestie. Oh, Am zis eu. close to on purpose. Sunt chestia singurul noastră. Hai să mă verifici. Wow. Era acum să mă duc să duc asta la câini, mâncarea asta. Dar nu știam că mi pare extrem de rău pentru că am dat muzica la tare de zis că eram la cer sau la party. Oh. Acum trebuie să așteptăm. Hai să vină să mă verifice. Come on! Yes! Come on! Ah, you clumsy! Gata. Mă verifică. What? Nu mă verifică. Hai să mergem să dăm asta la câini atunci. Eu m-am jucat în jocul ăsta în trecut. Abia anul trecut l-am descoperit. Jos gândul ăsta încoace. Thank you so much. Thank you so much. Hai să vedem aici ce avem. Trebuie să... Nu avem nevoie acum de lanternă. Televizorul trebuie să deschide. Clasicul televizor. Un clasicul televizor, n-ai ce să faci. Ignorați vorbile din camera cealaltă, că se aude până aici. Dar n-aia e. Ce să mai fac? How do you strike? What an idiot! Mă duc să mai verific pe acolo, prin camera. Văd că nu mai știu ce să mai fac. Mai bine să-mi bau, trebuie să verific, dar mai târziu acum nu. Ușile astea s-au de tare și gospodin. Cheile din la mașină, că de-am găsit ciocanul. Am găsit cheile din la mașină, e ok. Am început bine până acum. Trebuie să mergem pe geam. Dacă îmi e la telefon. Hai să mergem acum, riscăm. Frumos dacă mă vedea ei. Nu știu cum am vreo câteva vieți. Nu înțeleg cum nu vede când deschid portbagajul. Mă mir că nu vede când deschid portbagajul. Well, everything seems fine. Înțelegi, bine și what the fuck? Ce se întâmplă cu jocul? Ce se întâmplă cu jocul? Fix acum nu trebuie să aia. Aia e, mă, frate. Aia.
Dream, water the plants. Nu mă mai duc. Nu mă mai duc, îmi alunec mâinile astea. În cine mi stau acum cu capul de telefon. Da, vă spun, dacă m-aș duce și veni înapoi, spune I'd go to the check. Sau cum mi se spune în engleză, mă duc să verific copilul și na. What an idiot, huh? Eu pun așa, nu este destinat pentru copii ca să, cum spune, ca să aud și eu ceva prin comentarii pe acolo. E ok. Well, and Șurciuri nu cred că nu mai fac. impressive. Șurciuri nu cred că mai fac. Sau o să fac mai târziu sau mâine, dacă e așa. Mamă, ce sparte telefonul ăsta. Și mă plictisesc când vine să ies din joc. Dar o să-l continuăm mai. Deci avem asta, trebuie să sprem pe ăla. Că trebuie să o căutăm. Că nu se caută singură. Gata, au plecat? Mi-a zis voi ceva? Ia. Acum a plecat. Nice. Hai să vedem ce e aici. Normal că cuile, că știi că am mai verificat odată și am găsit numai cui acolo. Și un becu. Cel mai răruț item. Adică cel mai răruț item de pe jocuț. Aproape. Trebuie să deschid de bara cumva să iau clipa de acolo. Dar nu știu unde-i cheia, mă. Nu știu unde-i cheia. I don't know the key. I don't know the key. Hai să mai căutăm prin camerul tău, Cămin. Hai să luăm asta. N-am mai găsit niciodată nimic aici. That kid is full of idiots. How much longer? Am, frate. Serios. Seriously, man. Seriously, acum... Ok, tot. Bă, fix când vrei să verific și o să... You can do it. Da, nici nu Always play scrie. like this. Bă, dar stați că de zis că e turbat. O turbat omul meu. Trebuie să mai duc ăsta încă o dată la telefonul ăla. Come on. Well, come on. Right. Have to go water the plants. Ai. Ce are mama asta odată azi? Nu știu ce are. Da, e ok. Că să duceți de ei. Să drink water the plants. Alright. Let's drink water the plants. What an idiot. What an idiot.
Fac o schemă. Băga mea. Hai! Come on, Intenționat get am to făcut it and asta. make sure the floor shines. Intenționat am făcut asta. Nu că nu știam că e acolo, dar eu știam că e acolo. Că m-am uitat la multe videoclipuri de scurubăilanului. Be thorough. Don't slack off. Dar n-am putut că vine asta înapoi. Full of idiots. Good job. Go to your room. I'll come check on you later. De să beau apă din wc. De cum de să beau apă din wc. De să mă pauză. Mă duc să beau apă din wc. Pe telefonul. Eu joc pe telefon. Dacă vreau pot să joc fără semnal. Da, o să fac. Dar nu acum. Hai că o să fac. Mami, frate. Ignoration. Ignoration. Așa. Ignoration acolo. Ce-am făcut? În fine. Varianta asta de telefon. Dar n-am varianta de telefon. Eu să mă duc să beau apă de wc. Du-te de aici. Apă murdare de wc. Eu am închis ăla. Alright, I gem water the plants. Nice. Bă, eu mă știu o schemă. Wait a minute. Wait a minute. Ieri. Senza se vuole stare che sarà. Leaks like that. Nu am înțeles click. Rascal. Ce-am zis? I'll go to the phone. Well, where? That's it! Oh, shit. Are you studying? Da. Trebuie să mai iau cu limită, să mai beau să în cap. Mamă, da. N-am scos nimic. Dar cum arată, mă, la ușa asta? Zici că e reală. La vezi, aici. Fix acolo unde am apăsat, zici că e ascuțită. Să mâncăm și noi niște pepene de acolo. Eu știu o schemă, dacă poate să mă vadă. Eu fac o schemă faină. Aici, că dacă mă ascund, nu mă găsesc. Îl vorbesc la telefon de încolo. O să mă pun aici un pic. Am zis eu. Că dacă mă ascund aici nu o să mă prinde. Așa. Bă, patul ăsta mă doare spatele deja, așa. O să mă ok. Eu doar cu acele așa-ite mi-au rămas. Ciorule. Ciorule. Come out! Stop right there! Gotcha! Do 20 squats quickly! 1, 2, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Good job. Good. Behave well from now on. Puh. Good, e super. De parcă am luat semnalul. Parcă am luat semnalul. Cum a foate? Mă, foate, mă! What the heck are you doing, mă? Bă, eu cred că cu reclamele astea nu cred că o să scap. Serios, dacă nu. Serios, dacă nu cred că o să scap. Nu, băi. Ce s-a întâmplat? What? Nu. Am ascultat unele reclame, cam atât a fost videoclipul. O să mai fac încă unul. V-am pupat, pa. Nu uitați să dați un like și subscribe. Bă, cine nu vrea să dea un like și subscribe acolo, doar măcar un like, să strângem la episodul ăsta 10 like-uri. 10 like-uri, că nu a fost prea fain, dar o să încerc. Pa, pa!